însemna al 16-lea contract din cadrul proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Satu Mare. Contractul este reabilitarea rețelei electrice de medie tensiune, trecerea de la 6 kV la 20 kV pentru frontul de captare și uzina de apă Mărtinești. Contractul o să semnăm cu Electromara SRL. Valoarea ei este de 16.700.000 de lei fără TVA. Durata de execuție este de 22 de luni. Trebuie știut că rețeaua electrică de medie tensiune de la frontul de captare și uzina Mărtinești a fost construită în urmă cu 40 de ani, fapt pentru care se necesită reabilitarea ei. În urma reabilitării vom avea o siguranță mai mare în funcționarea sistemului de alimentare cu apă în municipiul Satu Mare și de asemenea o eficiență energetică mai mare pe rețelele de distribuție de energie electrică. În cadrul lucrării se vor realiza aproximativ 46 de kilometri de rețele electrice, se va reabilita stația de conexiuni, se va achiziționa un generator și sistemul va fi dotat cu un sistem SCADA pentru monitorizarea a ceea ce se întâmplă pe aceste rețele. În continuare aș da cuvântul domnului primar, dacă dorește să... Vă mulțumesc, domnule director Leichner. Bună ziua tuturor. Încă din 2016 știți foarte bine că o principală prioritate a municipiului Satu Mare a devenit atragerea de fonduri europene. Am mai spus și repet încă o dată că în următorii 3 ani, din fiecare 10 lei cheltuiți în municipiul Satu Mare, 7 lei provin din fonduri europene. În afară de municipiu, în afară de primăria municipiului Satu Mare, sunt și alți factori importanți în atragerea fondurilor europene, printre care trebuie să amintim societatea, compania de apă și canalizare APASER SA, a cărei acționar majoritar este primăria, dar are o echipă foarte eficientă care atrage fonduri europene. Putem să spunem că APASER SA Satu Mare este un campion al atragerilor fondurilor europene. A amintit domnul director de acest program mare de reabilitare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Satu Mare, cărei valoare totală este de aproximativ 1 miliard de lei. Vă dați seama, este o sumă imensă. Iar acest proiect care urmează să fie semnat este al 16-lea proiect, cu TVA este aproximativ de 20 de milioane de lei și va contribui prin trecerea de la 6 kV la 20 de kV, va contribui atât la reducerea consumului energiei electrice, dar și pentru siguranța funcționalității și funcționării a frontului de captare, respectiv a uzinei de apă Satu Mare. Domnule director, felicitări și țineți-o tot așa. Mulțumesc frumos, domnul președinte, vă mulțumesc. Da, în primul rând, va crește siguranța de funcționare a întregii uzine de apă, care deservește nu numai municipalitatea, ci va deservi prin noile investiții realizate în acest pachet, inclusiv o să ajungă și până în comunele Odor, Bogdan, deci până în capătul județului, va deservi peste 500 de kilometri noi de apă, rețele de apă și chiar binevenită, astfel vom avea siguranță că în următoarele decenii, din punct de vedere alimentării cu energie electrică, nu o să avem probleme. Și nu în ultimul rând, eficientizarea în condițiile în care prețurile la energie, vedeți cum fluctuează în sus, e o intervenție binevenită și sper că executantul va respecta termenul sau, dacă se poate, mai și reduce din cele 22
accidentat, cu alte rețele și într-adevăr avizele să fie acolo pe teren liber unde puteți să aveți front de lucru și să nu avem accidente de lucru pe timpul execuției care să paralizeze ori uzina de apă, ori alte rețele importante. Deci aici atenție deosebită că nu este o lucrare simplă. Dau cuvântul constructorului. Ziua, mă numesc Repu Grigoriță, administratorul firmei Electromara, câștigătoarea acestei lucrări. Ce vreau să vă spun? Noi lucrăm de mult în satul mare, mai mult pentru electrica și am fost și constructorii fostului Rolev. Am mândrit cu lucrarea asta, se pare că în satul mare n-a fost eficientă, după cum se pune. Și sper că această lucrare să o terminăm cu zicea de președinte, mai repede de două de luni, în condiții bune și avantajoase pentru ambele societăți. Vă mulțumesc! Mulțumesc frumos! Noi am mai lucrat pe Electromara și pe partea de canalizare, și anume la alimentarea cu energie electrică a stației de curare, pe care au făcut-o de calitate și în timpul scontat. Atunci aș propune să trecem la semnarea contractelor. Dacă din partea presei sunt întrebări, dacă nu, vă mulțumesc mult pentru participare.